Dacă îți ghicesc numele mamei tale, ești eliminat. Pregătește-te că vin tare de data asta. Numărul 1, Maria. Dacă pe mama ta o cheamă Maria, îmi pare rău, dar trebuie să ieși. La revedere, regină. Numărul 2, Elena. Dacă asta e numele mamei tale, e timpul să te retragi. Papa, frate. Numărul 3, Ioana. Dacă mama ta poartă acest nume, la revedere. Dar nu uita să apeși pe like înainte să pleci. Numărul 4, Ana. Hei, dacă asta e numele mamei tale, adio prințeso. Numărul 5, Gabriela. Ne mai auzim, frățioare. Apasă pe follow dacă nu ți-am zis numele mamei tale. Numărul 6, Cristina. Dacă pe mama ta o cheamă Cristina, îți fac cu mâna de la distanță. Bye bye. Numărul 7, Laura. E timpul să-ți iei rămas bun, dar poate revii la următorul video. Numărul 8, Daniela. Dacă mama ta poartă acest nume, te elimin cu stil. La revedere, campionule. Scrie numele mamei tale în comentarii pentru următorul videoclip. Numărul 9, Roxana. Dacă asta e numele ei, îmi pare rău, dar ieși afară. Pe curând. Numărul 10, Veronica.